Haideți să vedem cum procedăm în situația de față. Avem un cireș care nu a fost tăiat anul trecut, în toamna trecută, nu a fost scurtat și a generat ramuri anuale, așa cum a știut el mai bine. În mod normal, ramurile anuale, după fructificare, se scurtează. Dar până să trecem la exemplu concret, ca să știm ce avem de făcut în situația asta, vreau să vă spun în primul rând care sunt ramurile de rod la cireș și cum evoluează ele. Știind acest lucru, vom ști cum să procedăm în continuare în fiecare an. Ramurile principale de fructificare la cireș sunt două. Ramura mijlocie, adică ramura care a crescut anul trecut, da? Acum e ramură mijlocie, și buchetul de mai, acesta de aici, buchetul de mai. Ele sunt inserate pe ramură în anul următor. Cum evoluează fiecare ramură de rod? Am vorbit despre ramura mijlocie ca ramură de rod. Unde fructifică ea? Păi are la bază, vedeți, în jurul ei câțiva muguri floriferi. Adică câte o inflorescență fiecare mugure. Iar fiecare inflorescență face câteva cireșe. Buchetul de mai, cum fructifică? În jurul lui are doar muguri de rod, iar în vârf mugure vegetativ. Cum evoluează aceste ramuri de rod? Ramura mijlocie aceasta, după fructificare, sau în timpul fructificării, să spune așa, cât timp face cireș aici, din partea superioară va genera alte ramuri, alte răstari care vor deveni ramuri ca și acestea pentru anul următor. Buchetul de mai evoluează în alt buchet de mai în continuare, face alt buchet de mai sau o ramificație de buchete de mai în funcție de putere, sau pur și simplu într-o ramură anuală, cum este aceasta. Deci poate să evolueze tot ca buchet de mai, dar poți să facă și o ramură anuală din mijlocul acestui buchet de mai. Bun, știind aceste lucruri, cum evoluează fiecare ramură de rod, haideți să vedem ce facem în situația asta. Vedeți dumneavoastră ramura asta de aici și până aici, până în vârful ăsta aici, da? Pe toată lungimea ei, până aici, a crescut acum 2 ani. Anul trecut, în primăvară, cum suntem acum, da? Era ramura anuală. Noi suntem acum la sfârșit de ianuarie. Ramura asta era o ramură anuală așa cum este asta. Ea n-a fost scurtată, a fost lăsată așa cum este ea. Și ce se întâmplă? Ce observăm noi? Din mugurii vegetativi, aceștia care au avut în primul an, ca ramură anuală, a format ramuri de rod, adică buchete de mai. Iar în partea superioară a generat ramuri anuale. Asta, asta, asta și cu asta. Deci nu a fost scurtată. Dacă era scurtată, cum o să facem noi acum o să arătăm, da? Nu mai aveam 1, 2, 3, 4 ramuri anuale, ci aveam pur și simplu 1, 2 ramuri anuale de prelungire. Și nu mai erau atât de apropiate cum vedem aici, ci erau mult mai rare, adică distanțate. Unde este avantajul? Avantajul este că dacă scurtam, făceam mai puține ramuri anuale, nu aveam atâta aglomerații de muguri floriferi. Și nu aveam atâta încărcătură aici de muguri de roșii, de cireșe, de fapt. Avem situații și mai complicate de atât. Că aici nu avem, de exemplu, nu avem în zona asta, nu avem buchete de mai. Dar ia uitați aici. Vedeți? O ramură nescurtată a evoluat în alte ramuri și a făcut 1, 2, chiar foarte alăturate, plus buchet de mai. Aici avem aglomerate și mai mari de fructificare, de cireșe. Și zona asta, acum, practic, nu ne este de folos pentru că cireșele de aici nu vor ajunge la maturitate. Ele vor rămâne slab dezvoltate, fără suculență, nu se vor maturiza la timp și nu le putem consuma. Sunt inutile. Mai mult de atât, nerecoltate, vor aduce aici monilioze, insecte și așa mai departe, care vor aglomera zona și va aduce multă boală în zona asta. Va trebui ca în vară, în pârgă sau mai târziu, să o le dăm jos cu mâna pe toate, să le aruncăm, o să le rărim până rămân câteva cireșe ca să nu avem probleme de infecție. Uitați, altă situație aici. Ramura asta a fost o ramură anuală, acum mai de 2 ani.
și a generat doar o ramură anuală scurtă, încă una scurtă aici, încă una foarte scurtă aici și încă una foarte scurtă aici. Asta nu e buchet de măi, ramură scurtă, ramură anuală foarte scurtă. Ăsta e buchet de măi, vedeți? Ăsta de aici. Acum, se face aglomerație aici de cireșe și nu putem să ne folosim de ele, decât de astea de aici și de aici. Restul vor fi foarte aglomerate cu probleme. Nu le putem folosi, pur și simplu. Trofim este numele meu și încerc să lămurim situația concretă, adică cum facem cu acest cireș în situația asta, cum procedăm ca să-l aducem la normalitate. Și acum, ce facem noi în situația asta? Eliminăm zona asta aglomerată de aici, da? Și lăsăm ramura asta anuală foarte mică, de aici. Aici, vedeți, avem o ramură tot așa anuală, cu o foarte mare încărcătură în partea superioară și aici avem un buchet de mai. Scurtăm la un buchet de mai. Făcând acest lucru, în această primăvară, de aici, din vârful acestui buchet de mai, vedeți, din vârful acestui buchet de mai, întotdeauna avem un mugure vegetativ. El va porni în alungire și vom forma aici un lăstar care va deveni în primăvara următoare, la ora asta, va fi o ramură anuală de rod. Adică una ca asta. Una ca asta. Sau ca asta. Dacă nu scurtăm, vom avea aceeași situație. Deci ce putem să facem în situația asta de aici? Un alt exemplu. Ori eliminăm o parte din aceste ramuri anuale cu tot din vârf de aici și lăsăm o singură ramură anuală, adică scurtăm de aici, da? Și lăsăm ramura asta anuală, pe care o scurtăm de data aceasta ca ea să nu mai evolueze în 2-3 ramuri anuale și un buchet de mai să aglomerăm aici, o vom scurta ca din mugurile rămas de aici sau de aici să pornească 1-2 ramuri anuale, distanțate între ele și fără buchet de mai lângă ele, doar ele să fructifice la baza lor. Iar ceilalți muguri anual de aici, vedeți, acești vegetativi, în anul următor vor fi ca aici, vedeți, cu buchete de mai. Altă situație. Avem ramura asta care pleca foarte bine în sus, vedeți? N-a fost tăiată nici asta. Dacă era scurtată anul trecut de aici, aveam aici 2 ramuri de astea de anuale. Nu aveam această aglomerație. Uitați ce aici. Uitați-vă ce aici. N-a fost scurtată, a generat după putere aici. Ce a știut să facă? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ramuri anuale. Aici avem o aglomerație, dacă se vede, câți muguri florifere avem însumați aici, că fiecare ramură, la bază, are muguri florifere. Deci ramura asta de aici, de 2 ani, a generat ramuri anuale, care fiecare ramură anuală are la bază atâți muguri florifere. Inutil, de fapt, nu o să putem să-i recoltăm, pe ăștia nu sunt buni. Bun, cum procedăm în situația asta? Scoatem la fel grupul ăsta mare de ramuri, da? Eliminăm. Și rămâne această ramură anuală de prelungire, da? Și o scurtăm de data aceasta, nu mă lăsăm să facă ce vrea. O scurtăm de la o lungime de 30 de centimetri, 20, cât ne convine nouă. Și acum ne uităm așa. Ramura asta acum ne convine în poziția asta. E suficient de bine plasată, merge către exterior? E bine. Dacă nu era așa și vrea să o mai scurtăm de undeva, de la un buchet de mai de aici, urmând ca în continuare el să evolueze într-o ramură anuală cum este aceasta. Și schimbăm poziția ramurii către exterior. Haideți să luăm alt exemplu, în continuare. Avem aici, da? Tot așa, ramura normal, n-a fost scurtată, a generat cum a știut ea, 1, 2, 3. Da. Putem să mergem mai departe cu o singură ramură, o oprim pe asta, de exemplu, sau pe asta, cum ne convine nouă. Îi schimbăm direcția sau chiar în sus, în continuare, în linia asta. Sau, pur și simplu, dacă considerăm că ne-am depărtat de ramura principală, de ramura mamă, venim și eliminăm din fața unui buchet de mai, ca să generăm o ramură anuală, așa cum este aceasta. O scurtez acum ca să vedeți. Să avem așa, în anul următor, să avem o ramură aici. Deci, dacă scurtăm de aici, tot vom avea așa ceva în anul următor. Și o vom scurta după aceea de aici, ca să nu mai avem situația precedentă. Așa facem și aici, vedeți?
Nu mai ținem această aglomerație, nu avem nevoie de cireșele. Scurtăm de aici, vom avea fructificare și de aici o creștere anuală. Aici facem la fel, vedeți? Avem creștere anuală aici și restul fructificare. Deci așa facem în situația asta. Acum, dacă avem partea superioară, cum este aici, deja, vedeți, avem o ramură interioară aici plecată mult mai mult. Ce facem în situația asta? Dacă considerăm că vrem niște ramuri de aici, în zona asta, să vină, nu avem multe ramuri de rod aici, lăsăm, o scurtăm așa de undeva de la 2 muguri, da? Dar dacă considerăm că avem ramuri suficiente aici și nu ne mai trebuie și pe vertical să aglomerăm zona asta, venim și facem o scurtare de aici, de la inel, da? De la inel. Și scoatem și șoturile astea. Ne uităm la partea care pleacă către exterior. Dacă iese cumva din cadrul nostru, ce facem? Mai umblăm la ramuri pe vârf, pe acolo, să le mai scurtăm ramurile anuale? Nu! Venim și o scurtăm de la o ramură care pleacă către exterior, da? De aici. Și pe aceasta o scurtăm undeva ca ramură anuală, da? O scurtăm de aici. Și pe asta, la fel. Și am făcut o coborâre. Dacă vreți să coborâm mai mult, să spunem așa, da? Nu ne uităm la aceste ramuri anuale. Venim și facem o scurtare de la un buchet de mai deasupra lui, adică de la ăsta, da? Să vină în zona asta. Facem o scurtare exact de aici, vedeți? Și aici o să avem o ramură anuală anul acesta care va prelua direcția încolo și în toamnă, în septembrie, scurtăm această ramură anuală. Venim înapoi să vedem aici când se scurtează ramura anuală. Vedeți dumneavoastră, ramura asta anuală este anuală pentru că a încetat din creștere încă din toamnă. Un lăstar este lăstar până când încetează din creștere. Până atunci nu avem voie să facem scurtări. Dacă lăstarul nu s-a inhibat, nu s-a oprit din creștere, adică nu a făcut un mugure în vârf, el nu se scurtează, pentru că dacă se scurtează, imediat mugurii din apropierea lui pornesc în vegetație. Și atunci n-a făcut nimic, a stricat toată treaba. Noi facem o scurtare după ce suntem siguri că lăstarul nu mai e lăstar, adică s-a transformat în ramură. Adică a apărut în vârful lui de alungire, lăstarul se alungește permanent. Dar la un moment dat, în vârful lui face un mugure, fie vegetativ, fie de roz. În acel moment, lăstarul nu mai e lăstar și putem să scurtăm. Dar este un moment dificil de la o specie la alta, de la un soi la altul, de la o zonă la alta și atunci, ca să fim mai siguri, nu mai facem scurtare după recoltare. Făcând o scurtare după recoltare la cireș, riscul este foarte mare să pornească în alungire mugurii și a stricat ramurile pentru anul următor. Deci această scurtare, eu vă spun să facem așa, în septembrie, cât mai târziu. Cât mai târziu. Dacă n-a făcut-o, facem și în octombrie, dacă nu și în noiembrie, dacă nu o facem și acum în ianuarie, dar tot mai bine este decât să pornim în alungire mugurii. Vedeți dumneavoastră, eu n-am făcut scurtarea asta la cireșul ăsta, da? Am făcut-o acum și voi face acum în continuare. Am muguri de rod aici, am muguri vegetative aici, cu siguranță în cursul acestui an, după fructificare, acești muguri nu mai sunt pentru că au fructificat și vor dispărea de aici, deci va fi o zonă liberă. În schimb, toți mugurii ăștia de aici, care sunt vegetativi, vor fi buchete de mai, iar din zona din vârf de aici voi avea două ramuri noi, două ramuri anuale, care vor fi exact ca asta în anul următor. Ăsta a fost tutorialul pentru astăzi și cred că m-a făcut clar înțeles. Dacă vă vine bine acest tutorial, acest canal, vă rog să vă abonați, să dați un like, la revedere și succes pe toată linia!